S-a terminat cu Rizea la mine. Okay. Am citit ce mi-a trebuit, Da. s-a băgat la gheu frumușel ce mi-a trebuit și acum a început să-l urce în slăv pe Pescobar. Da. L-a făcut cu o școțetă, a zis că e cel mai mare nenorocit. Fac o paranteză de un minut pe Pescobar. Și acum și domne, un om deosebit, a avut curajul. Băi băiat, băi Nerizea, că te cunosc când erai un spătar la București, la restaurant București. A fost ospătar? Cristi Rizea, la revedere! Nu te mai citesc nici virgula, nici punctul. N-am ce să citesc la tine. Păi tu îl faci pe la o săptămână cu ouși coțet, îl faci cel mai nenorocit și după aia spui, uite ce om integru, a avut curaj, și-a luat inima în primit niște informații noi. În lumina noi asta m-am gândit și la asta. Așa. M-am gândit și la asta. Nu cumva Pufi a spus, lasă-l pe... Fantomele, domne, dacă vă Fantomele este incredibil. Care Pufi? Chiar mișună pe aici. Ce fac? Pufi e câinele lui... A mișcat ăsta? Da. S-a auzit în fâșii. Pufi e câinele lui Rizea. Hai că am auzit să vorbești de Rizea acum. Dacă zice că Pufi e sursa informațiilor. Da. Ca să nu zică sunt serviciile. Da. Are câteva informații, nu știe nimeni nimic. Da, a fost chelner la o București. Da, domne, dă încolo de treabă. Eu n-am știut asta. Ce mare. Și cum asta este, dacă... mai senator, ce a fost? Datorită unui general. A și spus acum câțiva ani că generalul ăla a fost mentorul lui și el l-a ridicat.